Dragilor, dacă vreți să atașați un mâner la sistemele de jaluzele de terasă, adică acestea, meșteri mari, care nu au un levier, așa cum au cele Pergolino orizontal, au levierile acestea de închidere și chiar și de blocare. În momentul ăsta se este blocat, nu se mai deschide decât dacă deblochezi de aici. Da? Dacă vreți să atașați mânere la sistemele de glițiere, puteți să alegeți în mai multe variante pe care le găsiți în magazinele de bricolaj. Am optat pentru o singură variantă dintre cele pe care le-am mai testat. Aveți așa ceva metalice, vopsit electrostatic, ăsta este din aluminiu, vopsit electrostatic, dar nu l-am mai găsit disponibil și am optat pentru această variantă din aluminiu, vopsit electrostatic, o variantă foarte finuță, nu iese mult în evidență, are priză suficient de bună pentru a manevra exact ca aici. Le găsești la noi pe site, la comenzi mai mari le oferim și bonus.